Salutare! Uh, Urmăresc de mult filmulețe pe YouTube legate de bushcraft, supraviețuire, bug out bag, EDC și m-am gândit până la urmă să fac și un canal și să încep să postez una alta. Numele meu este Daniel, stau în Bistrița, de aia și canalul se numește Bistrița Outdoor. Orășel mic, liniștit, e bine că avem multă verdeață în jur și ai unde să ieși. O să încep cu un EDC. Sau ce pot cu mine în cea mai mare parte a timpului. Aproape toate încap în chestia asta. E o getuță de la un aparat foto. Cam încap toate în ea. Era să uit. Portofelul. Era să uit că de obicei e gol. Ca la toată lumea. Deci, în primul rând, o bandană, de obicei o port legată la gât, mai ales acum iarna că e rece. Ceasul, nu e o mare șmecherie. Calypso, nu știu ce, mă rog, rezistent la apă, merge bine, e ok. Telefonul, cu care acum filmez, deci numai carapacea. Legat de telefon, am un powerbank, nu știu cât e de adevărat, ce scrie pe el, mă rog, mie mi încarcă telefonul, dacă e full, până la vreo 70%. Deci te salvează dintr-o criză. A venit cu toate mufăraiele astea, nu le folosesc decât micro USB-ul, dar, mă rog, e ok. Plus că îl folosesc ăsta foarte rar, că dacă am cablul ăsta găsesc un USB pe undeva și îl mai încarc, ca să am nevoie. După aia, o lanternă luată dintr-un magazin mare, nu vreau să-i dau numele, nu vreau să fac reclamă nimănui. E ok, a fost în jur de 10 lei, nu mai știu. Merge, se încarcă pe USB, are un acumulator de litiu-ion. Mi-a plăcut că se poate încărca de pe ăsta, ceea ce e ok, în cazul în care moare o bag aici și se încarcă. Da. Nu se vede pe aparat, dar beculețul de la powerbank albastru e aprins. Cam de asta o port cu mine. Plus că e aceeași culoare. Cheile, casă, mașină, ăsta e un breloc. La chei am o lanternă foarte bună. Deci, pentru cât e de mică, e un LED Lancer K1L. Asta am folosit-o, am forjat-o, am de vreo 3 ani. E
nemaipomenită. Așa. După aia. Ăsta merge cu mine absolut tot timpul, peste tot. Se vede pe el că e forjat și a trecut prin multe. E un CRKT Pazoda foarte bun. Deci, părerea mea, la dimensiunea asta, cel mai bun cuțit pe care poți da bani. Nemaipomenit. Un bic, mic, acum ai un bic, depinde, nu prea. Poate fi orice brichetă, ținând cont că ești în oraș și găsești brichete pe toate drumurile și la toate colțurile. Da, mă rog, de obicei îmi iau bicurile astea mici că sunt ușor de purtat. Cuțitul ăsta stă tot timpul în buzunarul ăla mic de la blugi, bricheta în buzunarul cu portofelul, în care am acte, bani când am, carduri, măgării, bonuri, tot felul. Ăsta e un așa zis multitool, e o chinezărie de 2 lei, dar m-a scos din câteva rahaturi, foarte ok, pentru banii pe care i-am dat. Se vede că e un pic dat peste cap. Cuțitul de la el e practic inutil, are niște șurubelnițe, un fel de fierăstrău, mă rog, șurubelnițele le-am mai folosit și patentul și mai are o lanternuță. Uite așa. Și asta e ok. Poți să ziceți, frate, ce umbli cu atâtea lanterne la tine? Nu neapărat că asta, de exemplu, putea să nu fie aici, dar nu știu dacă am folosit-o de 5 ori de când l-am. Da, e acolo și nu mă încurcă. Astea. De la True Utility, un pix telescopic, care tocmai a cedat. Așa. A cedat un pic. O să-l rezolvăm mai târziu. Mă mir. Îl am de vreo 2 ani și am scris cu el de m-am plictisit. O unghieră. Asta chiar e ok. Tot de la True Utility. Face treabă. Adică ce ar trebui să facă o unghieră. Și un mic cuțitaș pe care l-am primit de la un prieten. Îmi place cum arată, cu mânerele astea de lemn, cu, cum îi zice, alamă. Cât e de mic, taie ca briciu și mai are un desfăcător de conserve și sticle și ce o mai putea desface. Ăsta îl port că mi-e drag cum arată și mi-e simpatic. Așa, o pensetă. Nu știi când ai nevoie, o așchie, ceva mic de apucat, o ruletă mică de 1 metru, are și în inch, foarte practică, și portofelul. Așa. Ce mai intră în gentuță? Niște plasturi, vreo 7 plasturi acolo, 6-7, nu mai știu, și o cutiuță de ață dentară.
Nu folosesc ață dentară, o folosesc ca ață pur și simplu de legat, de să ai ceva la îndemână. Dacă ai ceva de legat sau de prins sau de așa. Și ce să zic, cam asta e. Deci toate intră în gentuța aia, în afară de ăsta, bricheta care stă cu portofelul și telefonul separat. Uite, toate intră aici. E un pic cam incomodă, dar asta e. Asta, să fiu sincer, nu o port tot timpul cu mine când sunt la servici. Îl stă în rucsac sau în mașină. În rest, e cam tot timpul cu mine. Așa. Probabil o să-mi caut alt pix mic. Dar mi-era simpatic ăsta. Așa, aici vin plasturii și ața dentară. Uite că încap toate aici. Așa. Îmi place asta, e foarte practică, foarte bine făcută chestia asta din spate, nu se lasă, nu joacă, nu ai riscul să o pierzi. Aici are, mă rog, se poate prinde în mai multe feluri. E foarte ok și destul de încăpătoare pentru cutie de mic. Cam asta este. Acum scrieți și voi dacă v-a plăcut, ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, impresii, comentarii, like-uri. Sper să ne mai vedem. Salutare!